găsit la Mozaic! Astăzi vom avea un subiect foarte apetisant. Șuberec, baclavale, cobete, geantâc, un vocabular culinar pe care dobrogenii îl știu foarte bine și care îți lasă gura apă. Cristian Năstase, directorul magazinului Cora, City Park Mall. Găzduiți un proiect foarte interesant pentru promovarea Dobrogei. Spuneți-ne despre ce este vorba. Am demarat de ceva luni acest proiect, Povestioare Dobrogene, în care ne propunem să promovăm etniile din Dobrogea, nu suntem decât vreo 18, și în care ne dorim să aducem cultura gastronomică, cultura etnică în viețile noastre, pentru că în fiecare zi conviețuim cu toții și e frumos să adăugăm câte un pic din culoarea specifică fiecăruia. Cum se va derula acest proiect? Proiectul ne dorim să fie bilunar, două comunități care vor participa prin rotație și ne dorim să ajungem și pe parte de, în afară de gastronomie, să avem și produse din cultura dânșilor. Ne dorim să aducem și elemente de muzică, poate vom avea și ceva promovare de artiști. Deci vor veni aici clienții dumneavoastră și vor vedea în weekend, vineri, sâmbătă, duminică. O dată la două săptămâni, o altă etnie care își va prezenta aturile gastronomice. Dobrogean de 10 ani și cred că avem multe elemente cu care ne putem mândri și este păcat că nu le putem scoate în viața de zi cu zi a fiecăruia. Mai mult, produsele industriale, în general, pierd din valoarea tradițională și atunci am încercat să dăm o patină frumoasă din partea unor persoane care gătesc ca pentru ele acasă. Este un proiect în premieră, pentru că nu s-a mai organizat așa ceva în interiorul unui magazin. În interiorul unui magazin e prima dată. Ne dorim să avem mai multe proiecte unice. Vor mai fi și altele, cu siguranță, încă vreo 3 sau 4, cât de curând. Tot din zona de cultură, dar o să mergem spre cultură editorialistă, poezie. Avem mai multe proiecte, iar în măsura în care alte persoane din Dobrogea care împărtășesc cultura acestei zone vor veni alături de noi, vom încerca să dăm o amploare și mai mare și să ne prezentăm cu ceea ce ne bucurăm, cu ce avem. Cu ce avem mai bun, mai frumos, cu ce ne mândrim. Ăștia suntem. Sunt dobrogean, eu cred în proiect, cred foarte mult. Delicatese reorientare pregătite de tătari fac parte din farmecul culinar al Dobrogei, iar lumea se dă un vânt după ele. Suntem cu Sema Mehmet, o gospodină tătăroaică, și ne va arăta preparatele pe care le face, cu specific tătăresc. Produsele sunt tradițional tătărești, 100% naturale, nu conțin coloranți, nu conțin aditiv. În schimb, conțin ingredientul magic al mamei, multă, multă dragoste. Cel mai important. Cel mai important. Deci, începem cu cârdeu. Este o plăcintă în cocă dospită, cu umplutură de brânză. Următorul este geantâcul, tot în cocă dospită, dar umplutura este cu carne de vită. În principiu, umplutura se face carne de vită cu oaie, dar anumite persoane nu îndrăgesc foarte bine carnea de oaie, uh-huh, o fac numai cu carne de vită. Plăcinta cu brânză este foaie de plăcintă, foaie întinsă la făcăleț, da? Iar umplutura cu brânză. Avem baclavalele tradițional tătărești cu miez de nucă, da? Și foaie întinsă. Șuberecul. Șuberecul este, cred că, plăcinta cu carne cea mai cunoscută și cred că și cea mai iubită. Și un secret al șuberecului trebuie să fie sorpală, adică foarte supulent. În continuare, avem sabârmaul cu carne, deci este o plăcintă, foaie întinsă, cu umplutură de carne, carne de vită, și trigoanele cu piept de pui și orez, cobete.
Și aici, ca o mică paranteză, când am deschis patiseria acum 6 ani, clienții mei erau foarte sceptici. Când le spuneam combinația între piept de pui și orez, ce înseamnă, ce plăcinte este aceasta? Dar după aceea, după ce mi-au gustat produsele, și-au adus și prietenii și-au invitat și au devenit clienții mei fideli. Și le mulțumesc pe această cale. Bun. Spuneți-ne că este o diferență între baclavalele pe care le faceți dumneavoastră tătărești și cele pe care le fac turcii, de exemplu. Am înțeles că e o diferență care constă în formă, în forma lor. Și în formă. Și eu folosesc miezul de nucă întreg. Dumnealor folosesc miezul de nucă pisat. Pisat. Ok. Da, și da. Forma trebuie și, să fie? Și forma. La noi sunt în formă de triunghi, la dumnealor sunt în formă de pătrățele. Deci, baclava triunghiulară este numai tătărească, specific tătărească. Specific tătărească. Am înțeles, bun. Trebuie să aibă și lămâie. Și lămâie, da, siropul conține lămâie. Că el fiind foarte dulce, lămâia îi mai ia puțin din... Siropul cu ce se face? Apă și zahăr. Apă și zahăr. Apă și zahăr. Miere se pune cumva? Fiecare cum dorește, fiecare dar eu folosesc numai apă și zahăr, să știți. Fistic? Praf de fistic? Nu. Nu. Eu de la mama, de la bunica mea, așa am învățat baclavale. Deci o rețetă veche? Veche. Tradițională? Da, tradițională. De ce nu iese acasă când facem, când încercăm să copiem rețeta, să o facem și noi? De ce nu ne iese? V-am trebuie zis? Să fie mâna asta unei tătăroace. Asta este secretul, păi da. Este foarte bun. Tot ce vedem noi aici sunt niște ispite culinare de plăcintă. Spuneți-ne, este plăcinta dobrogeană pe care noi o știm ca fiind plăcinta dobrogeană. Este întâlnită și la români și la tătari. Da. Este un specific al locului această plăcintă? Nu neapărat. Nu neapărat. Este tot foaie de plăcintă întinsă, aceeași umplutură de brânză. A fost împrumutată oare de la unii la alții? Cred că se poate. Noi am trăit în relații destul de bune aici, am convenit și cred că s-a... Care e preferatul dumneavoastră, să-mi spuneți? Sincer să vă spun? Sincer. Preferatul meu este șuberecul. Aha. Dar, ținând cont că avem o vârstă și că înaintăm, mă lăsăm puțin mai... Păi asta ar să fie de deschidere, dar la dulce ce vă place cel mai mult? Cred că la baclava dulce, baclavale. Nu bate nimic, da, baclava da, nu bate cel mai bun nimic, desert. Absolut nimic, da. Cum se face cea mai bună baclava tătărească? Cea mai bună baclava. În primul rând, coca conține ou, iaurt, ulei, iaurt sau smântână, la preferință, ulei și făină, bineînțeles. Da? Foaia se întinde, ăsta este și secretul, trebuie să fie foarte, foarte subțire. Foaie de țigară, foaia de la baclava. Se împăturește în formă de pătrat, după care punem miezul de nucă și dăm forma triunghiului. Se coace, siropul se face separat, apă și zahăr și, bineînțeles, lămâie ca să-i mai ia puțin din dulceață. Da, și să-i dea și aroma, normal. Și cu ce se bea o baclava? Bem cu un ceai, bem cu apă rece? Cu orice. Cu orice. Baclava este binevenită, să știți. Cred eu, oricând. Kirgin keladi yalla jonim yalla gullar kirgin keladi orom jonim yalla o'sha sevgan yorimni yalla jonim yalla kunda ko'rgim keladi orom jonim yalla o'sha sevgan yorimni. V-am văzut cumpărând produse tătărești. Cum sunt, doamnă? Sunt foarte bune. Eu sunt dobrogeancă și știți că Dobrogea a fost stăpânită de Imperiul Otoman și noi totuși suntem adepți la produsele tradiționale tătărești și turcești, că sunt aceiași. Da, sunt foarte bune. Noi efectiv nu le reușim atât de bune cum le reușesc dânsii. Ce vă place cel mai mult? Aici îmi place tot, dar nu mă abțin. Absolut tot îmi place. Ați încercat să gătiți acasă așa ceva? Numai șuberec. Da, și iar plăcinta cu carne o fac și eu. De cineva mi-a dat rețeta după ce se coace pe jumătate, să-i rad niște cașcaval cu iaurt și să coace mai departe, care sunt foarte bune. Aveți prietene, vecine care fac astfel da, de Da, vecinul produse? Meu este tătar, da. Dar am avut și în școală, dacă sunt crescut aici, vă dați seama că am crescut împreună. Și la sărbători, la Bayram? Da, eu merg și la festivalul de etnic. Am mers cu o prietenă care face parte din comunitatea bulgară. Așa, dar bineînțeles că am servit și de la comunitatea turcă. A fost și comunitatea lipovenească și
grecească și cu muzică, dansuri și am fost foarte încântată. Da, bineînțeles. Da. Poftă bună să aveți. Da, mulțumesc frumos și vă doresc sănătate. Mulțumim. Mare drag. A românii sau românii din Balcani au la Muzeul de Artă Populară din Constanța obiecte de preț din portul lor tradițional. Ni le prezintă unul dintre specialiștii muzeului. Aici avem podoabe aparținând românilor balcanici, a românilor din Dobrogea și nu numai. Sunt podoabe care s-au întâlnit în tot spațiul peninsulei balcanice, acolo unde au existat a românii, pentru că aceste piese de o valoare inestimabilă completau costumul a româncelor. Și avem, bine, aici avem și podoabe bărbătești, cum ar fi acest lanț de costură, de chiustecă, pe care se acroșa briceagul, îl purtau bărbații în zilele festive, pe piept. Apoi podoabe de căciulă, cercelul de tâmplă, așa numitul minghiuș, acela de acolo, brățări, tasurile de căciulă, erau aceste discuri ornamentate sau nu cu bănuți care se puneau pe căciula de mireasă sau de femeie tânără și paftalele care de asemenea creau un efect spectaculos al costumului. Ele accesorizau costumele. Sunt lucrate dintr-un aliaj, un aliaj de argint, așa numitul argint asime. Aceasta este denumirea pentru acest aliaj din care se confecționau în ateliere specializate balcanice aceste piese de podoabă și mai avem ca și podoabă din mărgele, șarpele, care era purtat în cadrul ceremoniei de nuntă, îl purta în mână cel care conducea hora și crea un efect cromatic deosebit și auditiv pentru că își ficuia. Avem costumul românilor balcanici, a românii, un costum care reflectă din plin ocupația principală a acestei populații. Sunt piese din lână, confecționate din lână, din postav, de fapt, din postav gros, de culoare neagră și ca o caracteristică remarcăm decorul care este realizat prin aplicații de găitane din lână sau din fir metalic, atât pe rochie, pe poale sau pe piesa din partea superioară, un fel de vestă cu mâneci, libade, cum se numea această piesă, sau dâlâmă. Ciorapii, care erau lucrați din lână, pârpozi, erau ornamentați cu fir metalic și cu diferite motive geometrice. Diferă ca și cromatică și decor în funcție de ramura românilor din care făceau parte. Vorbeam de căciulă, aceasta este o căciulă care era purtată de mirese sau de neveste tinere, iar ea era accesorizată cu acele podoabe, cercel de tâmplă, care se fixa în partea într-o laterală a căciulii, iar pe calotă se fixa tasul din argint cu bănuți. Mai avem cureaua, bârnu, care de cele mai multe ori avea o pafta spectaculoasă. Cămașa era întotdeauna țesută din bumbac și avea poale lungi, mâneci lungi și slobode. După ce am văzut costumul a românilor, să mergem și la o petrecere de-a lor, unde se dansează conform bunului obicei până dimineață. În fiecare an, la Mamaia, are loc un festival intitulat Armânul Chiari, care este organizat de un cuplu de a români. Iar prezentatori sunt doi artiști, unul a român, unul român, Machidonul și Mucanul. Armânul Chiari este o expresie pe care sigur ați văzut-o în călătorile voastre prin țară, inscripționată pe ziduri. Vă fac o dezvăluire în premieră. Această expresie este scrisă de un grup de tineri a români. Sunt și patrioți, pentru că pe lângă acest mesaj, mai au un mesaj foarte frumos, și anume Basarabia e România. Iată că de 2 ani, Armânul Chiari este numele unui festival pe care îl organizează Hari și Irina Grămoșteanu. Bună seara și bine ați venit! Ne face mare plăcere să vă avem alături de noi! Hari, spuneai în o transmisie acum, înainte de începerea festivalului, că va fi cea mai tare petrecere armânească. Fiecare petrecerea voastră este un festival în sine. Asta ce va avea special? Păi asta va avea special, în primul rând, că este un copil al nostru care astăzi împlinește 2 ani,
a crescut un pic. La prima ediție ne-am distrat la fel de special, iar de această dată încercăm să ne distrăm mai special decât la prima ediție, pentru că ați văzut și dumneavoastră ce artiști avem pe scenă în această seară. Am văzut că sunt artiști tineri care păstrează obiceiurile, tradițiile, muzica voastră și o duce mai departe. Asta este foarte îmbucurător pentru sănătatea comunității a române. Este îmbucurător pentru sănătatea tuturor, sufletească în primul rând, pentru că ne dorim ca noi doi, împreună cu Mucanu, că el face parte din gașca asta noastră, noi trei am pus, ca să spun eu, cărămizile acestui festival și vrem să bucurăm pe toată lumea și să-i adunăm la un loc pe toți armânii din Dobrogea și nu numai. Vin și români sau de alte naționalități la petrecerile voastre sau a românii în special? Nu, vin și români, și tătari, și greci, și toate națiile. Se distrează la fel cu toții ca frații. Pe afiș am văzut ceva foarte interesant. Cuplul vostru se prezintă într-un fel anume. Poți să-mi spui cum? Da, se prezintă Iancu și Mucanu. Machidonul și Mucanu. Și românul, da. Așa e, asta e traducerea, machidonul și românul. Ca frații. Exact. Faceți de multă echipă? Da, facem de 3 ani, parcă, nu? 3 ani, da. O echipă destul de ok, care să încheagă și mai mult și sperăm noi să avem mulți ani de acum încolo. Ce surprize aveți în seara asta pentru spectacol? Avem foarte, foarte multe surprize. Vom deschide seara cu un dans specific armânesc, susținut de ansamblu Vanghelismo, după care vom urca pe scenă tinere talente, Elisa Scupra și Flori Gârțu, și după aia începem artileria grea cu Cavala, Machidonia, Steaua Divrearii, invitata specială Elena Gheorghe, Ionuț Galani ne va încânta cu muzica grecească și Gramoste. Și bineînțeles, surpriza serii, pentru că vor fi și foarte mulți români la această distracție, Harry Gromoșteanu o să facă un program de muzică românească. Wow, foarte interesant. Mucanule, spune, cât ne distrăm în seara asta? În primul rând ne bucurăm că din glumă în glumă s-a ajuns la un mega festival național acesta Armânul Chiarii și ne vom distra cu siguranță, având de față aici un machedon jet pe jet. Unde ești, mă? De aici ești el și eu, suntem amândoi, așa? Și suntem deschiși la distracție, la glume, la toată lumea e așteptată. Ne bucurăm că oamenii au răspuns pozitiv și anul acesta și sperăm că și la anul să fie la fel și peste 100 de ani. Ne abia așteptăm să ne distrăm cu voi, abia așteptăm! Hai la dans!
Galani, o voce din Dobrogea, a cărui faimă a depășit granițele țării. De ce spun asta? Am fost anul trecut la o nuntă în București, la care soacra mică era româncă, iar ginerele, mirele era indian. Și ai fost invitat o surpriză, pentru că el era marele tău fan, iar tu ai venit, le-ai cântat, el n-a știut de surpriză și a fost, i-am văzut lacrimi în ochi. Cred că nu ți se întâmplă foarte rar asta, cred că toată lumea te cheamă ca pe o surpriză pentru mine. Da, ne bucurăm pentru că am ajuns să cântăm în toată țara și de ce nu pot să zic și peste granițe, cum ai spus. Și chiar a fost o surpriză și pentru mine să știu că cineva tocmai din India mă place chiar pe mine, știi? Adică o surpriză plăcută, normal. Și mă bucur că am fost la un eveniment atât de frumos. E atât mai frumos cu cât el nu înțelege ce cânti, nu știe limba greacă sau... dialectul român, dar totuși... Mulți nu înțeleg ce spunem noi în piesele noastre sau ce spun grecii în piesele lor, dar îți transmite genul muzical, chiar îți intră în suflet, părerea mea. Limbajul muzicii până la urmă e universal. Toată lumea iubește muzica și iubește muzica ta în special. Nu este muzica mea, este muzica lor, a grecilor. Eu de fiecare dată spun asta, că mă simt onorat că pot cânta această frumoasă muzică și că am avut această șansă în viață să cânt muzică grecească. În seara asta, la festivalul Armânul Chiari, ești unul dintre cei mai așteptați artiști. Abia așteptăm să te vedem pe scenă și să ne încânti iarăși. Mulțumesc frumos, mă simt onorat. Venim cu drag la Armânul Chiari pentru că este un festival la a doua ediție și este un festival unde vin armâni mulți și români mulți, poate și greci, de ce nu. Eu sunt armân, sunt român și mă mândresc cu asta și ce să zic, decât că distracție plăcută vreau să fie peste tot în această seară, nu numai aici, în toată lumea asta trebuie să fie distracție, veselie, pentru că de aceea trăim să ne simțim bine. Așa să fie și tu să fii mereu cu noi să ne încânti. Distracție plăcută și vouă și vouă acasă.
Sinanaya, moro, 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 moro